fiecare zi, lumea se schimbă de nerecunoscut, dar există ceva care nu s-a schimbat de milioane de ani. Soarele este cel care ne trezește la viață în fiecare zi. Energia lui ne oferă puterea de a acționa și atunci când este procesată corespunzător, se transformă în electricitate, fără de care civilizației noastre i-ar fi atât de greu să funcționeze. La Keno îl folosim pentru a ne dezvolta constant și a extinde treptat domeniul de activitate. În permanență transmitem constant instalatorilor cunoștințele și experiența pe care le-am dobândit. Suntem producători lideri de componente pentru instalații fotovoltaice, structuri de asamblare și tablouri de conectare. Proiectăm și producem case modulare moderne, dotate cu sisteme complete Smart Home. Suntem conștienți de cât de valoroasă este energia, așa că ne străduim să o folosim la maximum. Am lansat pentru dumneavoastră o soluție de comercializare a energiei electrice. Datorită acesteia puteți folosi pe deplin potențialul instalației dumneavoastră, care va avea un impact direct asupra economisirii și asupra mediului. Centrul nostru logistic are mare grijă să mențină stabilitatea livrărilor către clienții noștri. Suntem unul dintre cei mai mari distribuitori și producători de sisteme fotovoltaice complete din Europa, extinzându-ne constant oferta cu noi soluții care permit dezvoltarea partenerilor noștri. Keno, plin de energie.